Ceilalți mingi pe suprafața asta de aici. Acea suprafață. Pe suprafața asta de aici, numai control fac, da? Alo? Pe această suprafață numai control fac. Ce vreau să fac? Încerc toate artificiile, o trag, mă duc cu latul, fac evitare. Jos, numai jos să meargă mingea, da? Și cu exteriorul, și cu interiorul, și cu latul, plec. Mă uit, am venit lângă Dani, am plecat, nu trebuie să stau lângă el. Evitați-vă tot timpul să aveți o distanță de 7-8 metri între voi. Da? Și asta o fac ca și încălzire, nu trebuie să o fac ca un efort suplimentar. Asta trebuie să o fac să simt mingea la picior. Nu mai stați cu privirea în pământ, că nu este corect cum lucrați. Tot timpul să aveți toată suprafața terenului. Că dacă te strigă o prietenă de acolo, Alex, te strigă o prietenă de la casa de acolo, poți să o vezi? Bravo, bravo, bravo! Bravo! După aceea câștigați între voi și vă mutați! Bravo, bravo! Privirea sus tot timpul, bravo, bravo! Dar auzi fluierul ce fac? Îmi trag mingea cu talpa și plec în direcția opusă a lângării, da? Da? Observați că pe iarbă controlul mingii este mai greu? Mingea circulă mult mai greu? Asta ce înseamnă? Trebuie să o loveți mai cu forță? Nu? Controlezi și cu talpa și cu latul. Cum vrei tu? A fost bine acum ce ați făcut? Ce ați greșit? Vedeți? Perechi de câte doi, distanță de aproximativ 10 metri. Asta ce înseamnă? Cum aș fi eu cu Alex, da? Da? Și din pozițiile astea pasăm. Hai Alex, de exemplu, încep cu mine. Asta fac. Dar nu mă mai apropii, lovesc din lateral, nu mă apropii deloc, numai din lateral. Numai din lateral. Căutați-vă zone libere, aveți destul spațiu. Păi dar nu așa, Alex, nu așa mi-o dai. Dă-mi-o jos. Așa lucrați. Dați-i drum. Distanță între noi, Dani și cu Sebi, ce stai acolo? Lucrați corect. Păi nu prea pot. Asta voi.
jos, Devi. După aceea treceți la copete și la acolo jos. Lucrează jos. Hai de mișcare, hai de mișcare, hai de mișcare. Hai de mișcare. Hai de mișcare și lovesc mingea numai din lateral. Și mă, și bun, tu trebuie să stau numai pe loc. Hai și plec. Hai, Dani, acum aici. Hai acum aici. E lateral, Alex. Așa. Da, eu. Sigur că da. Bravo. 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 Așa, uitați-vă la Dani și la Andrei cum lucrează. Se mișcă tot timpul. Lovește corect, Alex. Din lateral îmi lovești cu șiret. Așa. Măriți suprafața dintre dumneavoastră. Să fie suprafața mai mare. Distanța mai mare între voi. Controlează-o atent și ridică privirea sus, Dani, ca să poți să vezi unde vine mingea. Hai să-ți explic ce faci. Hai să-ți explic greșeală. În momentul care este regulă? Scuze-te, Iule. Tu ai primit mingea, da? Dani, Andrei a pasat. El deja a plecat. Pleacă undeva într-o zonă. Îl mai vezi? Ha? Ia vezi, cum acum e acum privirea sus. Acum pleacă. Te uiți la el continuu, continuu la el. Sigur că da, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. E bine să arunca bolea ăla. Bravo, bravo. Nu stau pe loc să aștept pasul, Dani. Hai, scuze. Bravo, pasul, foarte bine. Bravo, Becopeni, bravo. Scuze. E bine pasul, nu mai în față. Atenție, ne oprim. Ne grupăm module de 4.